Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine. Cei care doriți ședințe individuale cu mine, mă găsiți tot pe aplicație, acolo vă puteți face o programare sau pe site-ul meu oficial, aveți link în primul comentariu. Bun, la baza pachetului avem valetul de monede, împăratul, o conexiune aici cu zodia Berbec. Pentru unii dintre voi simt și o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe partea profesională. Fie lucrați la un proiect nou, fie sunteți într-o perioadă în care simțiți nevoia să vă concentrați doar pe lucruri palpabile, pe lucruri practice. Ce mai văd aici e faptul că te poți afla într-o perioadă destul de complicată, aș spune eu. Poate să fie, știu eu, și o perioadă în care îți impui anumite reguli sau ți-au fost impuse anumite reguli, poate la muncă, poate în general în viața ta. Mai văd aici și o energie masculină care are un rol extrem de important în acest moment. Da? În acest moment. Bun. Dar totuși, uite, avem aici și o energie de noi începuturi. Ok, hai să vedem pentru tine. Avem asul de spade, deci din nou această energie de muncă, de studiu, de analiză. Deci poate ești într-o perioadă a vieții tale în care analizezi mult mai puternic tot ceea ce se întâmplă în jurul tău, parcă înveți ceva, studiezi ceva. Pentru unii văd aici și o nouă regulă care se impune în viața voastră. Poate să fie și o perioadă în care ai ales să acționezi diferit, ai ales să vezi lucrurile diferit cu asul de spade. Poate să fie și o victorie pe care tu o ai în acest moment și de care te bucuri. Însă totuși văd că e ceva care e la început. Da? Poate să fie și o veste clarificatoare care a apărut. Da. Hai să vedem despre ce e vorba. Hai să vedem despre ce e vorba cu asul de spade. Cinci de bâte. Uite, ai luat o decizie. E ca și cum ai luat o decizie și spui gata, nu mă mai lupt. Da? Poate să fie și o victorie pe care o ai într-o luptă pentru unii dintre voi. E posibil și asta. Uite, avem 5 de cupe, da? E ca și cum accepti o pierdere sau accepti că ceva nu funcționează, accepti că ceva nu e așa cum ți-ai dorit. Și ce mai avem aici? Avem regele de bâte și luna. Deci am descoperit și vinovatul. O conexiune aici cu o zodie de foc, Berbec, leu, săgetător sau o legătură cu zodia pești mai avem. Deci e vorba de un personaj cu multe iluzii, un personaj cu multe vicii, un personaj care ți-a întunecat viața, un personaj care a agitat spiritele în jurul tău, da? Și asul ăsta de spade vorbește despre o decizie pe care ai luat-o în acest sens. E ca și cum spui, uite, nu-i mai permit acestui om să facă acest lucru, nu-i mai permit acestui om să acționeze într-un anumit mod. La baza pachetului avem pajul de bâte. Da? Poate să fie, uite, și o perioadă în care începi să te bucuri de viață, începi să încerci lucruri noi, poate să fie și asta. Pentru casa ta avem 6 de spade, deci pentru casa ta, uite, e cineva care vrea să-ți vină în vizită, da? Cineva care vrea să călătorească către tine sau poate să fie și o mutare, da? Vrei să te muți undeva sau aștepți pe cineva să-ți vină. E ca și cum lucrurile încep să se pună în mișcare din punct de vedere personal pentru sufletul tău. Hai să vedem ce e cu 6 de spade. Sau un drum pe care l-ai de făcut în interes de casă, de familie. Poate să fie și asta.
Da, Montanul e supărat că vrea atenție și eu fac citire și el e supărat. Și mă mușcă, mai vrea recompense. Da. 5 de monede. Da. Poate să fie aici și că, nu știu, reușești să rezolvi ceva legat de sfera financiară. Pentru unii poate să însemne și un drum pe care îl faceți într-un loc mai izolat, într-un loc mai retras, dar poate să însemne și cineva care vine către voi. Gata, s-a liniștit. Bun. Mai vreau o carte. Patru de spade. Deci poate cineva care îți vine în vizită, cineva care e supărat, e abătut, poate o persoană care are o problemă, fie de sănătate, fie e vorba de o problemă financiară, o problemă de suflet. Mai vreau o carte. Mai poate să fie și că afli o veste despre o persoană de la drum. Ia uite, avem spânzuratul, deci cineva aici care se sacrifică, cineva care suferă, mai poate să fie. În curând, împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. În curând aici văd o veste bună pe care o primești. Poate să fie o veste bună legată de bani. Poate în curând aici, uite, tu ești în fața unor oameni, îi ajuți, îi ghidezi. Poate aici pentru unii poate să însemne și o realizare legată de un proiect pe care o puteți avea în curând. Dar te văd aici, uite, foarte sigură pe tine, mergi țanțoșă. În curând poate să fie și un moment de răsfăț pe care vrei să-l ai. Dar văd și o legătură cu o femeie puternică. Deci este o femeie care fie are copil, fie este o femeie independentă, e o femeie care e șefă sau are o funcție mare, face ceva puternic. În curând, hai să vedem. Asul de bâte, da? Deci poate să fie o persoană nouă care apare în viața ta, dar pentru alții poate să reprezinte aici și o invitație pe care o primiți. 7 de spade, în curând. Acum poate să fie vorba și despre o împărăteasă vicleană, da? O persoană care minte, o persoană care se distrează, o persoană care se bucură de un anumit lucru. 8 de bâte. Deci uite, niște mesaje, niște vești pe care le primești foarte curând. De la o femeie care e cam supărată. Este și o femeie mai obosită, plictisită. Și avem așa pajul de cupe. Da? Deci o invitație pe care o primești de la cineva. În viitor, 5 de monede. Deci, uite, e o persoană care se simte așa lăsată deoparte. Poate să fie și cineva care nu este invitat undeva și parcă stă la ușă, se uită de pe margine. Tot 5 de monede poate să reprezinte, bineînțeles, și o perioadă în care cineva se concentrează mult pe ideea de sănătate, pe ideea de finanțe, dar tot văd aici pe cineva care se simte exclus. Da? Cineva se simte abandonat, se simte lăsat deoparte. Mai vreau o carte. Opt de spade, 2 de monede, regina de bâte. O conexiune aici, uite, cu o zodie de foc. Berbec, leu, săgetător. Poate să fie vorba de o rivală. Da? O persoană care își urmărește interesul. Poate aici o persoană care are ca un fel de obsesie, da? Care își dorește cumva să fie în centrul atenției, își dorește să fie iubită, să fie respectată, să fie admirată. Și e posibil ca o astfel de femeie să-ți dea veste. Poate cineva care are probleme, știu eu, de sănătate, probleme financiare. Ce nu știi tu? 7 de bâte. Cineva are un obiectiv aici foarte bine stabilit. O persoană foarte curajoasă în jurul tău care e gata să acționeze, e gata să-și expună punctul de vedere. Persoana aceasta este gata să te înfrunte sau e o persoană care își apără cumva convingerile, este o persoană care își apără teritoriul aici. Hai să vedem ce nu știi tu.
Soarele 10 de spade, aoleu. Cineva aici care a aflat un adevăr. Sau poate să fie și o persoană care are probleme, da? Fie probleme cu energia sa, deci o persoană care se simte la pământ, poate să fie și o persoană care e foarte orgolioasă, da? Și atunci e gata să lupte, e gata să-și mențină acolo teritoriul. Dar și un personaj foarte hotărât să închidă ceva. Judecata și nebunul, aoleu, ce nu știi tu, e o ceartă, o luptă pe care cineva o are. Într-o ședință, într-o adunare de oameni. Cineva judecă, da? Fie cineva te judecă pe tine, fie este vorba despre o persoană care în general judecă lumea. Da? E o persoană tare hotărâtă aici. Doi de bâte, 2 de cupe. Cineva care se revoltă, cineva care nu vrea să plece undeva. Sau poate să fie și o persoană aici care e hotărâtă să elimine această așteptare sau această distanță. Poate e o distanță fizică între voi sau este vorba despre o așteptare mai lungă care a fost. Na. Hai să vedem aici despre ce este vorba. Da? Să vedem ce zice și acest tarot. Na, ce nu știi tu, da, avem aici așa. Văduva, o bucurie neașteptată și dreptatea. O decizie care s-a luat undeva, e o decizie bună, poate avea legătură fie cu o instituție cu nume feminin, o firmă cu nume feminin. E vorba de un personaj aici trecut prin viață, da? Sau e ceva vechi. Dar totuși văd eu și o bucurie. Deci e o bucurie despre care tu încă nu știi. Cineva care e pregătit să-și urmeze pasiunea. Pe neașteptate, justiția, pe neașteptate, cineva este pedepsit. Pe neașteptate, cineva ia o decizie. O conexiune mai văd aici cu zodia balanță pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Pe neașteptate. 6 de monede. Pe neașteptate niște bani pe care îi primești pentru casa ta sau poate știu eu bani pe care îi aștepți de la cineva din familie. Bani care țin de o moștenire. Un cadou pe care îl primești. Mai poate să fie. Zece de cupe, justiția și moartea avem aici. Deci, pe neașteptate o decizie mare, văd eu. Este o decizie care poate schimba cursul lucrurilor. Dar e o veste pozitivă. Pe neașteptate mai avem aici așa 6 de cupe. Deci e ceva legat de trecut. Fie aștepți vestea asta de mult timp, fie este vorba despre ceva important și pentru sufletul tău. Poate e ceva legat de un suflet pereche sau de persoane mai tinere, de copii. Poate să fie și asta. Uite, avem un 10 de cupe, deci e o împlinire mare, o realizare mare. Ia să vedem, pe neașteptate, ce cu decizia asta? Na, e o decizie, uite, care se poate lăsa și cu ceartă sau e ceva ce te-a agitat până acum. Și uite, dacă ești femeie, e vorba de un noroc mare pe care îl ai. Și ceva legat de un bărbat. Ce o să te mire în toată povestea asta? 8 de cupe. Ce o să te mire e că cineva renunță, cineva dă la spate un anumit lucru. Poate să fie și că tu renunți la ceva sau la cineva. Și abandonezi o persoană, o relație. Ce o să te mire? Avem puterea și ermitul. O conexiune cu zodia Fecioară, zodia Leu. Ce o să te mire e cineva care abandonează foarte ușor o luptă. Cineva care a înțeles că nu mai are sens să se lupte. Cineva care a înțeles că e mai bine să stea singur sau singură. Sau poate să fie și că tu, da, poți să rămâi surprins sau surprinsă de faptul că pur și simplu dai la spate fără resentimente o luptă, o problemă. Și văd o alegere bună, o alegere cu reușită.
Ce o să te mire? 6 de spade, 9 de spade. Un drum a cuiva, da? Deci cineva se mută, cineva pleacă și e vorba de o persoană care e foarte, foarte stresată. Doi de spade, roata destinului și 10 de cupe. O persoană care tace și face. Dar poate să fie și un noroc mare pe care îl ai. E ca și cum întâlnești o persoană potrivită și deodată nu te mai gândești la fostul sau la fosta. Uite, avem o regină de cupe, deci e vorba de o femeie aici. Bun, hai să vedem ce zice și acest tarot. Wow, preotul și banii. Deci o protecție mare din punct de vedere financiar, o realizare financiară, un act de încredere. Nu știu, cineva parcă face un gest care te ajută să-ți recapeți încrederea în tine, încrederea în divinitate. Eu cred aici că surpriza are legătură cu faptul că reușești să ai totul. Uite, niște vești pe care le primești, nu sunt vești multe, dar au legătură cu o relație. E ca și cum cineva e resemnat, cineva nu vrea să mai lupte, cineva nu vrea să mai facă nimic. Pentru unii pot veni niște vești, chiar dacă sunt puține, dar sunt vești care poate inițial nu-ți plac, dar care te ajută să-ți clarifici toată această situație. Na. O energie generală am vrut, avem hoțul și copilul. Deci aici e vorba clar despre un nou început. Da? Cineva care fuge de o responsabilitate sau este vorba chiar despre o nouă persoană. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Te plac, cineva te place, romantism, flirt, cineva care vrea să te întâlnești. Și avem oglinda de aur, narcisist. Na, deci e vorba de un personaj ușor narcisist aici, la care trebuie să fii atent sau atentă. Dar ce văd eu, uite, o creștere foarte mare. Poate reușești să te eliberezi din povestea asta. Pentru că avem din nou pasiune, chimie, a-l plăcea pe celălalt, a fi egali și apoi avem a creștere, a depăși obstacole, o nouă fază, a se pregăti pentru uniune, pentru întâlnire. Iar apoi avem așa fluturele, o altă fază, a vindeca acel copil interior. Deci pentru cei mai mulți dintre voi eu simt aici că are legătură cu o persoană nouă care apare. E cineva care pur și simplu schimbă tiparele. Sau persoana asta se schimbă. Știu eu. Da, vreau să văd și un mesaj din tarotul meu. Că e clar aici că se face un fel de dreptate, simt eu. Tarotul meu zice așa. Avem un bărbat matur, o veste onorabilă, dar mai este o carte aici jos, o veste rea. Deci omul ăsta îți dă o veste mai puțin plăcută. Da, e o veste rea, dar e o veste oficială sau poate să ți-o zică într-un mod bun. Da, într-un mod frumos îți poate spune toată povestea și uite, cineva aici își dorește să te revadă. Boală, lacrimi și te vorbește cineva de bine. Deci aici văd un personaj foarte înlăcrimat, foarte supărat, care totuși vorbește de bine despre tine.
Și avem un cadou. Da? Un cadou pe care îl primești. Bucurie de departe. Și cu vestea asta rea și cu lacrimile astea. Veștile astea sunt legate de un drum lung. E ceva ce tu ai gândit, e ceva ce tu ai simțit că o să se întâmple. Sau e vorba de o schimbare radicală, o schimbare pe termen lung. Poate e ceva legat de o călătorie îndepărtată pe care persoana asta trebuie să o facă. Și avem așa: gelozie, realizarea dorințelor și bărbat tânăr. Simt aici multă dualitate în unele cazuri. Deci e foarte multă dualitate în toată povestea asta. Dar e clar, uite, e cineva care vrea să te revadă. Și e un personaj tare gelos, nu știu, în legătură cu cineva nou pe care a cunoscut, în legătură cu o situație nouă. Și avem cununie relație, deci nu se repetă acest mesaj. Și mai e o carte, o surpriză. Deci pentru unii poate să fie și că aveți de ales între două colaborări, două contracte, ceva important. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.